God bless you. Seara și Domnul să vă binecuvinteze. There's a principle I want to bring to your attention tonight. Este un principiu pe care vreau să vi-l aduc spre atenție în seara asta, So that you can learn something every time you open the Bible. ca să învățați întotdeauna ceva când vă apropiați de Biblie și o deschideți. There is a principle that Jesus enunciated. Este un principiu pe care Domnul Isus l-a inițiat. He said, first the natural, then the spiritual. Mai întâi în natural și apoi în spiritual. Why do you think he talked about the flowers and the birds and the animals? De ce credeți că atunci când Domnul Isus era pe pământ a vorbit de flori, de animale, de păsări? He talked about things that they knew. A vorbit întotdeauna despre lucruri pe care ei le știau, To le teach them cunoșteau, about spiritual things. pentru ca să poată să învețe lucrurile spirituale. Now tonight I probably won't tell you anything you don't know. Poate că în seara aceasta nu vă voi spune mai nimic din ceea ce voi n-ați ști. But too many read the Bible. Too? Too many read the Bible as history. Dar în citirea Bibliei, They look at it, well, that's what they did. ei s-au uitat, au citit, au găsit ce vroiau, But every page in this book has a lesson for you. dar fiecare pagină în această carte are o lecție pentru tine. It really did happen, S-a întâmplat, but it has a message for you today. dar deși s-a întâmplat cu ceva vreme în urmă, are un mesaj pentru tine azi. And many people miss that. Și mulți oameni pierd mesajul. Well, that happened to them long time ago. Lucrurile alea s-au întâmplat, nu mai ies pentru vremea asta. And they get a story, Ei primesc doar povestirea, but they don't get a message for their heart. dar nu primesc mesajul pentru inima lor. Okay, my text is Exodus chapter 1, Textul meu este Exod, capitolul 1, the first 5 verses. primele 5 versete. I'm going to ask him to read them. Îmi cere să le citesc. Exod, capitolul 1, primele 5 versete. Le vom citi. Now these are the names of the children of Israel which came out of Egypt. Aici sunt numele fiilor lui Iacov care au ieșit din Egipt. Every man in his household came with Jacob. Fiecare casă, fiecare nume, fiecare din ei au venit din Iacob. Reuben, Simeon, Levi, and Judah. Ruben, Simeon, Levi, Iuda, Issachar, Zebulun, Benjamin. Isahar, Zabulon, Beniamin, Dan and Naphtali, Gad and Asher. Dan, Neftali, Gad și Asher. And all the souls that came out of the loins of Jacob were 70 souls. Aceste suflete ieșite din coapsele lui Iacov erau 70 de toate. For Joseph was in Egypt already. Iosif era atunci în Egipt. That's my text. Acesta e textul meu. When you say it didn't say anything, Când îl citești, spui, dar nu ne învață nimic. it's not a prayer. Nu e o rugăciune, It's not an expression of worship. nu este ceva de închinare, It's not a commandment. nu este o poruncă, It's not a parable. nu este o parabolă, It's not even a story. nu este nici măcar o poveste. It's just a list of names. E o listă de nume. That's all it is. Asta este tot ce conține. But names are important. Dar numele sunt importante. How many people in here have a name? Câți dintre voi aveți un nume? Some of you are not telling me the truth. Nu toți spuneți adevărul. Aveți nume sau nu aveți? Every Toți aveți un nume. every person in this room has a name. Fiecare persoană din această sală are nume. That's who you are. Acela este cine ești tu. Now, where did you get your name? De unde ai primit numele? Well, my parents gave it to me. Părinții mi l-au dat. But where did they get it? Dar ei de unde l-au primit? Well, there's lots of places they can find a name. Dar sunt multe locuri unde ei se pot uita și găsi un nume. You can be named after a family member. Tu poți să fii numit după unul din membrii din familie. You can be named after some famous person. Tu poți să fii numit după ceva persoane faimoase. You can just make up a name. Sau chiar poți fabrica un nume. I mean, you can go to the store Tu te poți duce la magazin, and you can buy a book that has names in it. te duci și cumperi o carte care are nume în ea And they will tell you what those names mean. și acolo sunt explicații pentru fiecare nume și ți le vor spune. You can find some unusual names in here.
Și chiar nume neuzuale poți găsi chiar și în Scriptură. If you want to give your son or your daughter an unusual name, you can find it in the Bible. Dar dacă chiar dorești să-i dai un nume neuzual, nefolosit, mai puțin folosit copilului tău, îl găsești în Biblie. Or you can just make up a name. Sau chiar poți să fabrici un nume. I've met some people, I don't think anybody else in the world has that name. Am întâlnit oameni care mă gândeam că când am auzit numele lor că nimeni în lume nu poartă numele acela. But once they give you that name, Dar din moment ce ți-au dat numele acela, that becomes who you are. acela înseamnă cine ești tu de fapt. Now, in English, some names have meaning, În engleză unele nume au însemnătate and some names do not. și altele nu au. But in the Bible, every name has a meaning. Dar în Biblie toate numele au însemnătate. That's why they have that name. De aceea sunt puse aici. And that's sometimes why when God gave them a new character, Când Dumnezeu câteodată face să iasă la iveală un caracter nou, when He gave them a different lifestyle, când i-a dat un anume stil de viață, He gave them a different name. i-a dat un nume diferit. But that's who you are. Aceasta este cine ești tu de fapt. How many of you have a name? Câți dintre voi aveți nume? One time I decided to find out what my name meant. Odată am vrut să văd ce înseamnă numele meu. So I did a little bit of research. Și am făcut un pic de căutare. My name is Eldon. Numele meu este Eldon. And I haven't liked the word since. Și I nu-mi place ce înseamnă. Do you know what my name means? Știi ce înseamnă numele meu? It means the old one. Înseamnă cel bătrân. Well, that works now. It fits me. Asta potrivește acum, mi se potrivește. But when I was a little baby, Dar când eram un bebeluș, they named me the old one. îmi spuneau bebelușul bătrân, cel bătrân. So I've been old all my life. Și am fost bătrân toată viața mea. But like it or not, that's my name. Fie că vă place, că nu vă place, ăsta e numele meu. Do you remember when your first baby was on the way? Ți-aduce aminte când primul tău copil era pe drum să vină? And at that time you probably didn't know whether it was a boy or a girl. Și poate că nu știai la început dacă e băiat sau fată. So you picked out a couple of names. Și ai ridicat cumva, ai făcut rost de câteva nume. But when you gave it to that person, it became who they are. Dar când l-ai dat acelei persoane, au devenit cei ce erau. Now, who are these names that we read to you tonight? A cui erau numele celor care i-am citit în They seara were asta? the names of the children of Israel. Erau numele copiilor lui Israel. God's old covenant people. Oamenii cu care s-a făcut legământul în trecut. I'm only going to talk about two of them În tonight, seara aceasta nu voi vorbi decât două dintre nume. or we'd be here all night. Că altfel ar trebui să stăm toată noaptea. I'm going to talk about the first one and the last one. Am să vorbesc despre primul și despre ultimul. Reuben was the first boy, Ruben a fost primul băiat and Benjamin was number 12. și Beniamin a fost numărul 12. Now, notice those words. Notați-vă cele două nume. Ruben Benjamin. și Beniamin. They both say the same thing Amândouă spun același lucru, and something different. dar în același timp ceva diferit. Let's talk about Reuben. Haideți să vorbim un pic la început despre Ruben. What is the meaning of the name Reuben? Care este înțelesul numelui Ruben? Behold a son. Uitați, fiu. Or look, I got a baby boy. Sau uitați-vă, am un bebeluș băiat. It's a birth announcement. Este un anunț de naștere. I don't know what your custom is here in Romania. Nu știu cum este la voi în România procedeul, But in the States, when we have a child, dar în America, când noi avem un copil, we make a little card, facem o postcard and we send that birth announcement to all of our friends. și trimitem această vedere, să zic așa, la toți prietenii noștri. I don't know what you do here. Nu știu cum faceți voi aici. Now, what do we put on that card? Dar ce punem noi pe această vedere, ce o trimitem la toți? We put the name, Punem numele and hopefully you can tell whether it's a boy or a girl. și sigur e de dorit să spui dacă e băiat sau fată. And we put the date of when they were born. Și trebuie să punem data
când au fost născuți. Oh, they've got a baby. Neamul meu a primit un bebeluș. It's a boy or Este it's a girl. un băiat sau e o fată. But there's something else we put on that announcement Dar mai este ceva ce punem noi în acel that anunț. nobody pays any attention to. Ceva la care nimeni nu plătește atenție sau We nu. tell how much that baby weighed. Și noi punem acolo cât a fost greutatea copilului la naștere. And so there's an average size. Și este o mărime între care ei trebuie să fie If it's bebeluși. real small, we think, oh, that baby came early. Și dacă bebelușul nu are prea aproape de greutatea stabilită, spunem, copilul a venit prea devreme. Or if it's real big, we think, man, that's a big boy, big girl. Și dacă el a venit un pic mai dolofan, zicem, probabil că a crescut mai mult pentru că n-a vrut să vină. But most of the time, people pay no attention to how much that baby weighs. Dar de cele mai multe ori, oamenii nu sunt interesați de greutatea copilului. But when that baby is born, Dar când copilul acela este what's the născut, first thing the doctor does? care este primul lucru pe care doctorul îl face cu The copilul? baby is weighed. Prima dată copilul este cântărit. Why? De ce? Because it gives mom and dad a starting point. Pentru că dă tatălui și mamei un punct de plecare. Oh, it weighs 3 kilo. Are 3 kg. Fine, that's a good weight. Este o greutate bună. So everybody's Este un happy. bun început. You take the baby home, Îl iei pe copil acasă and in 2 weeks' time you go back to the doctor. și cam în 2 săptămâni te duci înapoi la doctor. When you take the baby to the doctor, what does he do? Când iei copilul și îl duci la doctor, ce face The el? first thing he will do is weigh that baby. Primul lucru pe care îl face, îl pune iarăși pe cântar. Now, if it weighs more than 3 kilo, Și everything's okay. Dacă cum îl cântărește, vede că are mai mult de 3 kg, înseamnă că totul e ok cu copilul. But what if the baby doesn't weigh as much as 3 kilo? Dar dacă copilul e mai slab decât ceea ce a avut la start, la plecare, la naștere, Is my baby all right? întrebi, este copilul meu bine, domnul doctor? Is everything okay? Este totul fine cu el? Oh, don't worry about it. Doctorul te bate pe umăr, It zice, just nu te lost some îngrijora, baby fat. a pierdut un pic, dar recuperează. So you take the baby home, Îl aduci pe copil acasă, and mama keeps watching that baby. mama se uită la el cu mare I atenție, hope everything's all right. cred că totul să fie bine cu copil. In 2 weeks, she takes the baby back Și to după the încă 2 doctor. săptămâni îl ia din nou și îl duce la doctor. And what's the first thing the doctor Și does? ce face doctorul prima dată? He weighs that baby. Îl cântărește din nou. What if it weighs less than it did before? Dar dacă cântărește mai puțin decât ultima cântărire, Fear begins to grip her heart. frica începe să-i atingă inima mamei. What's wrong with my baby? Ce-i greșit cu bebelușul meu? Oh, everything's all right, don't worry. Doctorul spune, nu, totul e ok, nu te necăji. You're not going to believe that doctor. Atunci, la mesajul ăsta ajungi să nu-l mai crezi pe doctor. You're going to take that baby to another doctor. Vei lua copilul și îl vei duce la un alt doctor. Why? De ce? Because babies are supposed to grow. Pentru că bebelușii trebuie să crească. When Jesus said in John chapter 3, Când Domnul Iisus a spus în Ioan 3, you must be born again. tu trebuie să fii născut din nou. Now, every evangelical church in the world believes that verse. Fiecare biserică evanghelică de pe planetă crede cuvântul ăsta. I don't care what denomination it is. Eu nu-mi pasă ce denominațiune este. If it preaches the gospel, Dacă predică Evanghelia, it believes that verse. crede versetul acesta. You must be born again. Trebuie să vă nașteți din nou. Well, how are you born? Dar cum ești născut din nou? You're born a baby. Ești născut un bebeluș. Let me emphasize something here. Haideți să vă certific. How many of you people in here were born? Câți dintre voi ați fost născuți? Every person in this room. Fiecare din cameră. That's how you got here. Așa ați ajuns până aici. I could ask the question, how many of you have been born again? Aș putea să vă întreb câți dintre voi v-ați născut și a doua oară, din nou. There is a natural birth.
Este o naștere naturală and there is a spiritual birth. și este o naștere spirituală. Now, how are you born naturally? Dar cum te-ai născut natural? You are born a baby. Te-ai născut un bebeluș. How are you born spiritually? Cum te-ai născut spiritual? You are born a spiritual baby. Ești născut un bebe spiritual. I don't care if you're 20 or 30 or 40 or 50. Eu nu măsor că tu ai 20, 30, 50. When you come to Jesus Christ and are Când vii born la Domnul again, Isus, indiferent la ce vârstă, it's a new life. este o nouă viață. Now, my last name is Wilson. Numele meu al doilea este Wilson. That tells you something. Și asta îți spune ceva. It tells you where I got my life. Îți spune unde am primit eu viața. I have Wilson life. Am viața lui Wilson. Now, what kind of life did Wilson give me? Dar ce viață mi-a dat mie Wilson? They gave me the kind of life they had. Mi-a dat viața pe care ei o au. It had a beginning and it will have an end. Are un început și are un sfârșit. But when I was born again, Dar când m-am născut din nou, I got a new name am primit un nume nou and I got a new life. și am primit o nouă viață. What kind of life did he give Dar me? ce viață mi-a dat cel care m-a născut din nou? The kind of life he has. Mi-a dat viața pe care o are el. Wilson life lasts so long. Viața lui Wilson ajunge atâta. But eternal life lasts eternally. Dar eterna viața celui care m-a născut din nou ține pentru totdeauna. And I have a new name. Și am un nou nume. My natural name is Wilson. Numele meu natural este My Wilson spiritual name is Christian. și numele meu spiritual este creștin. You must be born again. Trebuie să te naști din nou. Now, as a Wilson, I began to grow. Ca și Wilson am început să cresc. We expect that. Se așteaptă lucrul That's acesta. why the doctor weighs the baby De every aceea time you go to doctorul the cântărește office. copilul la orice vizită îi se face cu părinții. How many of you have children in this room? Câți dintre voi aveți copii? How were they born? Cum au fost ei născuți? They were born babies. Au fost născuți bebeluși. They couldn't walk. N-au știut să They umble, couldn't talk. n-au putut să vorbească, They didn't know very much, n-au știut prea multe, but they had life. dar aveau viață în ei. And what did you do? Ce ai știut tu? You watched them grow. Ai știut că ei trebuie să crească și te-ai uitat după lucrul Do acesta. you remember when they wrapped that finger around, they wrapped their hand around your finger? Îți aduce aminte când a prins degetul tău cu mânuța lui? And when they first smiled at you? Când a zâmbit prima dată la tine? Or the first time they rolled over? Când s-a dat de-a bușelea prima Or the dată? first tooth they had? Când a ieșit primul dinte Or care the i-a first ieșit? step they Când a took? făcut primul pas pe care l-a Or the făcut? first word they spoke? Sau primul cuvânt pe care el l-a vorbit? That's the joy of being a parent. Asta este bucuria de a fi părinte. To watch your child grow. Să te uiți la copilul tău cum crește. I can remember when my oldest son was just ready to talk. Mi-aduc aminte când fiul meu cel mare era aproape gata să înceapă să vorbească. I hoped his first word would be daddy. Am tânjit și am sperat ca primul lui cuvânt să fie tata. But I knew it might be mama. Dar m-am gândit că poate fi mama. The day came, he spoke his first word. Ziua a venit și el a vorbit primul lui cuvânt. It was not mama. N-a fost mama, It was not papa. n-a fost tata, It was the name of our dog. a fost numele câinelui nostru. But he learned to talk. Dar el a învățat să vorbească. He's growing. A crescut. Creștea. I was in the house when my first granddaughter took her step. Am fost anunțat când nepoțica mea, prima mea nepoțică, a făcut primul pas. That was over 30 years ago. A fost 30 de ani în urmă. I was sitting in an easy chair Stăteam într-un scaun and she was walking along the couch. și ea umbla pe lângă fotoliu And she turned and took a couple of steps toward me. și a început să vrea să facă câțiva pași spre mine And then she fell down. și a căzut jos. I jumped up. She walked. Și am strigat, m-am ridicat și am zis, ia umblă. I forgot that millions of kids have learned how to walk. Am uitat cum învață copiii să umble.
I didn't care about millions of kids, but I cared about that one. Nu mai îmi păsa de milioanele de copii care învață să umble, îmi păsa de asta una care era a mea. That's my granddaughter. Era nepoțica mea. She's walking. Și umblă. Why was I excited? De ce am fost atât de She's încântat? becoming something more than she was. Pentru că ea a început să devină ceva mai mult decât a fost. Then I remember when our oldest boy went to school. Și apoi mi-aduc aminte când băiatul nostru mai în vârstă a fost la școală. Eram așa de încântat. And I thought, he's so little. El părea așa de mic. He's hopping along and Și el era bucuros. I thought someday he's going to come home crying. Și mă gândeam într-o zi o să vin acasă Because plângând. all he's ever known is a mother and father and a brother. Pentru că tot ce știu ei când merg la școală îi tata, mama și frățiorul. But not everybody in school is going to like him. Dar nu toți din școală îl vor plăcea. Someday he's going to come home crying. Într-o zi va veni acasă plângând. And I had big tears in my eyes. Și am avut lacrimi în ochii mei. He's so little. Era așa de mic. But I still wanted my child to go to school. Dar vroiam ca copilul meu să meargă la școală. Because that's a part of growing up. Pentru că asta este o parte a creșterii. Now, what was I crying for? De ce plângeam? Was I crying for him or was I crying for me? Plângeam pentru el sau plângeam pentru mine? I was crying for me. Plângeam pentru mine. I want my child to learn. I want him to go to school. Vroiam copilul meu să meargă la școală și să învețe. I want him to grow. Vroiam să crească. Then I remembered when he's this tall. Și mi-aduc aminte când a ajuns așa mare. And he got married. Și el s-a căsătorit. I'm the man that performed the wedding ceremony. Eu sunt omul care îi căsătoresc pe oameni. And as they knelt in front of me, Și când stau în fața mea and I had my hands on their și head, când pun mâinile pe capul lor I'm praying over them, și mă rog peste ei and tears were running down my cheeks. și pe obraz îmi curg lacrimi, încep să curgă, But was I crying for them or was I crying for me? dar plâng pentru ei sau plâng pentru mine? I was crying for me. Plâng pentru mine. My house will never be the same. Casa mea nu va mai fi niciodată la But fel. I want my son to grow up. Dar vreau copilul meu să I crească. want him to be a husband. Vreau să fie un soț. I want him to be a father. Vreau să fie tată. I want my son to become a man. Vreau ca fiul meu să devină un Now, bărbat. God is our father. Dumnezeu este tatăl nostru. We make it so religious. Noi o facem așa religioasă. Oh, our Father which is in O, heaven. Tatăl nostru care ești în ceruri. But he's your father. Dar El e Tatăl nostru. What do you think when how do you think he feels when he looks at you? Dar ce crezi tu că Tatăl simte când se uită la tine? What did you feel when you look at your little boy, your little girl? Ce simți tu când te uiți la micuțul sau micuța ta copilă? You want them to become men. You want them to become women. Îți dorești să fie bărbat și femeie, să crească. You want them to grow up. Vrei să crească. Will life always be pleasant for them? Viața va fi întotdeauna frumoasă și bună pentru they ei? will have problems. Nu, vor fi probleme. But you want your son to be a man. Dar vrei ca fiul tău să fie un bărbat. You want your daughter to be a woman. Vrei ca fiica ta să fie o mare femeie. You want them to grow up. Vrei să crească. What do you think God feels about you? Dar ce crezi că simte Dumnezeu cu privire la We tine? are born babies. Noi ne-am născut bebeluși, But he has dreams for us. He has dar plans El for us. are visuri pentru noi. He wants you to grow in grace. Vrea să creștem în har. So when Jesus said you must be born again, Când Iisus spune voi trebuie să vă nașteți din nou, it didn't just deal with the birth. nu are de-a face doar cu nașterea. It dealt with a life. Are de-a face cu viața. It begins with the birth. Începe cu nașterea, But it's not the end, it's the dar beginning. nu este sfârșitul, este doar începutul. Here's a testimony of many Christians. Este o mărturie a multor creștini. Oh, I thank God that 50 years ago I was born again. Mulțumesc, Doamne, că acum 50 de ani m-ai născut din nou. And then that's all they have to say. Deci, aceasta este tot ce ei pot să spună. That's not a testimony. Asta nu este o mărturie. If that's your testimony, don't ever say it. Dacă este asta mărturia ta, nu mai zi niciodată. Because you know what you're saying? Tu știi ce spui? You're saying I'm 50 years a baby. Eu sunt un bebeluș de 50 de ani. If I were to give you my life story, Dacă eu ar trebui să-ți spun istoria vieții or mele it was advertised that I'm going to tell my life story, sau să fac publică
publică istoria vieții mele. And you thought, well, I'll go hear that old man. Vreau să-l ascult pe bătrânul ăsta. He'd been around a long time. A fost prin prejurul nostru de multă vreme. And he's been a lot of places. A fost în multe locuri. And all of that is true. Și asta e adevărat. But if I got here and told you when and where I was born, dar dacă eu vin aici și vă spun unde și când am fost născut, and then I sat down, și apoi mă așez jos, you think, what's wrong with that old guy? vei spune, ce-i greșit cu bătrânul ăsta? I want to know where he's been. Vreau să știu ce a făcut, unde a fost, What has he done? ce a făcut, What are his successes? care au fost succesele lui, What are his failures? care au fost falimentele lui. In other words, I begin with my birth. În alte cuvinte, încep cu nașterea, But if I really lived, dar dacă chiar am trăit, I have more to say than just am mai where I was mult de born. spus decât că m-am născut. If you are growing in the things of God, Dacă tu crești în credința în you Dumnezeu, will have more to say than when you got saved. ai mai multe de spus decât că te-ai născut doar sau ai fost salvat. That's a good beginning, Ăsta e un început bun, but it's not a good ending. dar nu e un sfârșit bun. When your baby was born, Când copilul tău a fost did you născut, say, well, that's over now? e gata, s-a născut. No, it's not over. It's just Nu, beginning. e doar începutul. A life is to be lived. Viața trebuie trăită. And when you come to Jesus, Și când tu vii la Isus, too many Christians, that's the end. pentru mulți creștini, venitul la Isus e sfârșitul. It's not the end, it's the beginning. Nu e sfârșitul, e începutul. God wants you to grow and learn and Dumnezeu become. vrea să crești și să înveți. Look at a child. Hai să ne uităm la bebeluș, la A copil. little boy has his birthday last week, Copilul a avut ziua de naștere săptămâna trecută and he's 6 years old. și are 6 ani. How old are you, Johnny? Johnny, cât ești tu de în vârstă? I'll be 7 next year. Voi fi 7 la anul. Why doesn't he say 6? De ce nu spune 6? He says, I'll be 7 next year. El spune, voi fi 7 la anul. He's becoming something more than he is. Pentru că el începe să fie ceva mai mult decât el este. He's excited about his development and growth. Este încântat de creșterea lui, Ask a child what grade there is in school. de dezvoltarea lui. Întreabă-l pe copil în ce clasă e la școală. Maybe they're in the second level. Poate că e clasa a doua. I'll be in the third level next year. Voi fi clasa a treia la anul. They don't tell you where they are, they tell you where they're going. Ei nu-ți spun unde sunt, ei îți spun unde vor să ajungă. That's the way we should be. Așa ar trebui să fim noi. Not where I am, Nu unde sunt, but where I'm going. ba unde vreau să ajung. God wants you to grow Dumnezeu vrea să crești and to become more than you are. și să devii mai mult decât tu ești. That's why little boys do that. De aceea băieții sunt așa energici. And that's why little girls twirl around and say, look at me. Și fetele se învârt și se bucură și zic, uite-te la mine. They're growing up. Pentru că cresc They're growing to become more than they are. să fie mai mult decât ele sunt. And what do you Ei as a sunt. parent do? What do you do as a parent? Ce faci tu ca părinte? You encourage them to grow. Tu îi încurajezi să You crească. encourage them to practice. Îi încurajezi să practice. Whatever they're trying to do, you encourage. Tot ce încearcă ei să facă, tu îi încurajezi. Do it more often. Și o faci tot mai des. Try harder. Încearcă mai greu. And so you encourage them in their Îi growth and development. încurajezi în creșterea lor. But too many Christians, Dar prea mulți creștini I talk about becoming a man of God or a woman of God. vorbesc despre a deveni un om al lui Dumnezeu sau o femeie a lui Dumnezeu. I'm a Christian, I'm going to heaven. Sunt creștin, mă duc în cer. Isn't that all that matters? Nu-i tot ce contează? No. Nu. Is the birth of your child all that matters? Dacă doar nașterea copilului tău e tot ce contează? No, you're excited about the beginning, Și dacă tu ești atât de încântat de început, but it's all the years that follow that matter. dar urmează anii care urmează. God gives us life Dumnezeu ne-a dat nouă viață by a new birth, pentru o naștere din nou. but He wants us to grow. Dar El vrea ca noi să Let creștem. me talk about number 12. Să vorbesc un pic despre Beniamin. Reuben was the birth. Ruben a fost nașterea, Benjamin, Beniamin. do you know what that word means? Și știi ce înseamnă cuvântul acesta? It means the son of my right hand. Fiul dreptei mele. Sau Now,
I don't know about your expression. You have It's the okay. expression? Yeah. What do we mean by a right-hand man? Ce înseamnă să fie fiul dreptei? Is my little baby my right-hand man? Este micuțul bebeluș fiul dreptei mele? No, he's not. Nu, el nu-i. He's my son. Este fiul meu. I love him, Îl iubesc, but he's not my right-hand man. dar nu este mâna mea dreaptă. Then when he's 2 or 3, Când este de 2 sau 3 ani, is my right-hand man? este el mâna mea dreaptă? Not really. Nu chiar. What about like this? Când e la 9-10? Nu? I may say he's my right-hand man. Eu mai pot să zic că este fiul dreptei mele, But it's not really so. dar nu este încă. When does he become my right-hand man? Când devine el mâna mea cea dreaptă? When he's a man. Când e un bărbat. Let me give you an illustration. Să vă dau o ilustrație. Let's say that I own a factory. Să zicem că eu posed o fabrică. And my dream is to have a son and then one day turn the factory over to him. Și visul meu este ca fabrica mea să am un fiu și într-o zi să eu dau lui. One day I come home from work and my wife says we're expecting a baby. Într-o zi vin acasă și soția îmi spune așteptăm un bebeluș. And we're so excited. Și noi suntem foarte I bucuroși. hope it'll be a boy. Oh, sper să fie băiat. So the time comes Timpul vine, and my wife gives birth to a boy. soția mea naște băiatul. Is my dream fulfilled? Este visul meu împlinit? It's on the way. Este pe drum. I have a son. Am un fiu, But I don't go down and change the name of the company from Wilson to Wilson and Son. dar nu schimb numele companiei Wilson cu numele fiului. I'll have to wait a good many years. Trebuie să aștept mulți ani. That boy has to grow up. Băiatul trebuie să crească. He doesn't know I have plans for him. El nu știe că eu am planuri pentru el. When he's born, he doesn't even know I'm his father. Când se naște nici nu știe că eu îi tatăl lui. He knows his mother first Știe pe mama mai întâi. because she meets a need that he has. Pentru că ea îi împlinește nevoile. But soon he knows I'm his daddy. Dar când el află că eu sunt tatăl lui And he grows. și crește, And when he's 2, he doesn't know I have a factory. când e la 2 ani nici nu bănuie că eu am o fabrică. When he's 4 years old, he might say, my daddy has a factory. Când ajunge la 4 ani mai poate spune tatăl meu are o But he fabrică. doesn't know what that means. Dar nici atunci nu înțelege He ce doesn't even înseamnă know what asta. a factory is. Nici nu știe ce e o fabrică. But when he's 8, he probably knows what a Dar factory când is. ajunge la 8, poate știe ce e o fabrică And he may know what I produce in that și factory. mai poate să știe dacă produc ceva acolo, ce produc. As he grows, he learns about my possessions. Pe măsură ce el crește, el începe să învețe despre posesiunile mele. That one day I want to turn over to him. Pentru că într-o zi eu sper ca el să poată prelua ce am eu. When he's 13, he knows what that factory is. Când are 13 știe ce este fabrica, But he doesn't work there. dar nu lucrează acolo. Then when he's 16, Când e la 16 ani, during vacation time in the summer, în timpul vacanțelor de vară, I give him a job in my îi factory. dau o slujbă în fabrica mea, But he's not the boss. dar nu este bossul. He may know by this time or figure that someday he will own that factory. Poate că la vârsta asta mai poate să se gândească că într-o zi va avea fabrica lui. But he doesn't walk in and say, hey everybody, I'm the new owner. Dar nu se duce la fiecare să îl bată pe umăr să-i spune eu sunt noul patron. He gets a job. El primește o And slujbă then a few days later, his boss comes to me. și după câteva zile mai încolo poate că șeful lui vine la mine. I have a problem with your son. Am o problemă cu fiul tău. We call him in. Îl chemăm. Now, when the boss tells me what my son does or doesn't do, Când șeful fiului meu, cum a fost angajat pentru slujba de vară, îmi spune ce face sau nu face, what should I do? ce trebuie eu să fac? That's all right. You're going to be the boss someday. Nu-i nimic, că tu vei fi șeful într-o zi. No. Nu fac asta. Look, son, Mă uit în ochii you lui. do what you're told to do. Fiule, tu trebuie să știi ce ți s-a spus să faci. You are under orders. Ești sub autoritate He has to learn to be under before he can be over. și tu trebuie să înveți să stai sub
înainte de a fi peste. That's a principle Asta e un principiu in every part of life. în orice parte a vieții. If you can't be under, you can never be over. Dacă nu poți să stai sub, nu o să fii peste. And each summer he gets a job in the factory. Și în fiecare vară el primește o slujbă în fabrică. A different job. O slujbă diferită. Some of them he likes and some of them he doesn't. Unele le va plăcea, altele nu îi le va plăcea. But he has to learn to take orders. Dar el trebuie să învețe să primească ordine. Because if you can't take orders, you can't give orders. Pentru că dacă tu nu poți primi ordine, nu vei da ordine. He goes to university. Se duce la universitate. Learning how to manage a business. Să învețe cum să conducă o afacere. And one day, Și într-o zi, if he proves himself faithful, dacă el se poate dovedi credincios, I changed the name of the company to Wilson and Son. schimb numele fabricii de la Wilson la fiul Wilson. And he receives his inheritance. Sau Wilson și fiul. Și el își primește moștenirea. But there's a growth process. Dar este un proces de creștere. God has a plan for your life. Dumnezeu are un plan pentru viața ta. He has something for you to do. Are ceva pentru tine să faci. Many of you never do it. Mulți dintre voi n-ați făcut-o You încă. know why? Știi de ce? Because you're still babies. Pentru că încă sunteți bebeluși. You belong to the family. Aparții familiei. God loves you, Dumnezeu te iubește, but you're not his right-hand man. dar nu ești fiul dreptei. You become his child immediately by birth, Devii copil imediat prin naștere, but you become his right-hand man by growth. dar devii dreapta lui prin creștere. It's very simple. E foarte simplu. Now, how does a child grow? Cum crește copilul? They have to be fed. Trebuie hrănit. How can you become a man of God, a woman of God? Cum poți tu să fii un om al lui Dumnezeu sau o femeie al lui There is a Dumnezeu? similarity, but there's also a difference. Este o similaritate, dar este o diferență. A child almost automatically grows, Un copil aproape automat crește, but a Christian only grows if he wants to. dar creștinul nu crește decât dacă el vrea. You can be a Christian for 50 years and still be a Poți spiritual să fii baby. creștin pentru 50 de ani și tot să fii un copil. Did you hear that? Ai auzit? You can be a Christian for 50 years Poți să fii creștin 50 de ani and still be a spiritual baby. și să fii încă un copil spiritual. Now, babies are beautiful, Copiii sunt minunați, but a 50-year-old baby is not beautiful. dar un copil de 50 de ani nu e minunat. It's a tragedy. E o tragedie. God wants you to grow, Dumnezeu vrea să crești and only you can decide to grow. și numai tu poți decide dacă crești. You must eat on the Word of God. Trebuie să mănânci cuvântul lui Dumnezeu. Some of you never read the Bible. Unii dintre voi niciodată nu citiți. You have no spiritual food. N-aveți hrană spirituală. You say, well, I don't understand it. Păi tu zici, eu nu înțeleg. And if you don't read it, you never will. Și dacă nu citești, chiar că nu o să-l înțelegi. The more you read and study, the more you will learn. Cu cât citești mai mult, cu atât studiezi mai mult, cu atât înveți And mai the mult. more God can speak to you, Și Dumnezeu îți poate vorbi ție and you will grow. și vei crește. Now, I'm not a medical doctor. Acum, eu nu sunt un doctor medical. I don't know how eating food makes my body grow, Nu știu cum mâncând mâncare face creșterea în trup. but I eat anyway, Dar mănânc oricum and I receive the benefit of it. și primesc beneficiile acestei mâncări. I don't know how studying the Word of God makes you grow, Nu știu cum studiind cuvântul lui Dumnezeu mă face să cresc. but it works. Dar lucrează, Because funcționează. it's the bread of life. Este pâinea vieții. Thy words were found, Jeremiah 15 and 16. Ieremia 15:16. Thy words were found, and I did eat them. Am găsit cuvântul tău și l-am mâncat. They were unto me the joy and rejoicing of mine heart. Când am primit cuvintele tale, le-am înghițit, cuvintele tale au fost bucuria și veselia inimii mele. And David said, thy word is more than my necessary food. Și David spune, cuvântul tău e mai important decât orice mâncare. You receive strength from the word of God. Primești putere din cuvântul lui Dumnezeu.
You can be a Christian Poți să fii creștin, and stay a baby. dar încă să fii totuși un bebeluș. But think how you would feel Dar gândește-te cum te-ai simți tu if you have a son or a daughter. dacă ai un fiu sau o fiică They never learn to walk. care n-au învățat niciodată They să never learn umble, to talk. să vorbească, They never go to school. niciodată nu merg la școală. You will love them, Îi vei iubi, but your heart will be broken dar inima ta va fi devastată. because you expect them to grow. Pentru că tu aștepți ca ei să Your crească. son to become a man and your daughter to become a woman. Fiul tău să devină un bărbat și fiica ta să God is devină o our femeie. Father. Și Dumnezeu este Tatăl With all nostru that means. With all that means. cu tot ceea ce asta înseamnă. And so I challenge you tonight. Vă provoc în seara aceasta Desire to grow. să doriți să creșteți. Desire the sincere milk of the word that you might grow thereby. Să doriți laptele duhovnicesc ca să creșteți. And if you're not hungry, tell the Lord that. Și dacă nu ți este foame, spune-i lui Dumnezeu asta. Lord, I'm not hungry, Doamne, nu sunt flămând, but I know I should be. dar știu că ar trebui să fiu. Help me with that. Ajută-mă cu And the asta. Lord will answer that Și prayer. Dumnezeu va răspunde acestea. And you'll begin to grow. Și tu vei începe să May crești. God take these words and bless you. Domnul să ia aceste cuvinte și să te May binecuvinteze. God take these words and challenge you. Domnul să facă ca aceste cuvinte să te provoace. God wants us to grow. Dumnezeu vrea să crești. Somebody says, well, I thought you were going to give us the word of the Lord. Cineva poate să zică, am crezut că ne aduci cuvântul Domnului. I have. Da, v-am adus. If you want it to be a prophecy, here, listen to this one. Dacă vrei, trebuie să asculți acesta mai întâi. Grow up. Crește. See, that didn't sound like a prophecy. Dacă vrei o profeție, crește. Nu, a crește nu sună a profeție. The Lord would say to his people, Domnul va spune copiilor lui, grow up. creșteți. That's the word of the Lord to every one of Și us. ăsta e cuvântul Domnului pentru fiecare. Become men and women of God. Să devii om și femeie al lui Not Dumnezeu. only a child of God, Nu but doar a un man, copil al lui Dumnezeu. a woman of God. O femeie a lui Dumnezeu, un bărbat al lui Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Amin. Wow!